fie utilizați banii. La mediu, de asemenea, sunt foarte multe proiecte aprobate. Eu cred că lucrurile vor începe să meargă pe un drum pozitiv și pe drumul acela sănătos, în care nu mai trăim din împrumutat bani, trăim din dezvoltarea noastră. Apropo de împrumutat, în martie se termină, de fapt în aprilie terminăm actualul acord cu Fondul Monetar Internațional, când dispare ancora. Mulți au susținut că e o ancoră de credibilitate. Eu am susținut că e o centură de siguranță pentru România și a fost o mare centură de limbaj siguranță. care poate va fi plăcut, au spus că este chiar o ancoră de stabilitate. Da. Deci, ce ancorăm? Ne mai ancorăm de un acord cu Fondul Monetar? Eu susțin varianta rămânerii într-un așa numit acord de precauție, să rămânem în parteneriat cu Fondul Monetar Internațional și cu Uniunea Europeană, de data aceasta nu pe un program de evitare a unui derapaj, ci pe un program de dezvoltare, simultan cu continuarea consolidării fiscale. Asta înseamnă că împreună cu Guvern, Fond, Uniunea Europeană, Banca Mondială, Banca Mondială cu expertiza mai mult, vom da prioritate unor acțiuni care să ducă la utilizarea tot mai rapidă a banilor europeni și la procesul de integrare a României. Pentru că noi am intrat în Uniunea Europeană, dar încă nu suntem integrați. Nu suntem integrați din punct de vedere de dezvoltare. Salarii. Salarii, da, salariile astea nu vin din cer. Trebuie să le generăm prin muncă. Știi? Salariul mic, dar trebuie să fie rezultatul unei performanțe în muncă, nu neapărat a numărului de ore pe care le muncim, ci a calității muncii, a productivității. Ori la productivitate încă stăm destul de rău, mai ales în administrație. Nu mi-ați răspuns la, sau ați evitat să răspundeți la întrebarea cu partidul cel nou și așa, aș vrea nu cred că un partid nou poate fi de succes, pentru că... Chiar dacă el ar avea personalități în rândul lui, să zicem. Păi, ce personalități? Dați-mi un exemplu de personalitate care poate crea un partid. Monica Macovei și... Excelentă într-un partid existent. Monica Macovei nu cred că ar putea construi un partid. Ea este excelentă într-un partid care există. Dar ar putea îndrepta PDL-ul în această direcție pentru integritate PDL-ul nu e atât de strâmb încât să trebuiască îndreptat. Dar ar putea genera în interiorul PDL-ului o creștere a exigenței la nivelul vorbelor din perioada când eu le eram președinte și când ne făcusem un steag din lupta anticorupție. Eu n-am cedat în această luptă, care e grea, dar aș vrea să văd că și PDL-ul, prin acțiunile lui, nu mai face compromisuri. Ca cel din Parlament. Eu înțeleg și sunt un om cu sensibilități deosebite, mai ales pentru femei. Și am ținut foarte mult la Monica Riții ca tânăr care a evoluat în PDL. Dar nimic nu justifică, nici starea ei de sănătate nu justifică lipsa unui vot să se extindă ancheta. De fapt, știți despre ce e vorba? La ce s-au apucat, pentru că o tratez mai mult ca pe o dovadă de am vrut să fim loiali, am vrut să arătăm că nu lăsăm un om bolnav la ananghie, pentru că tot ei au votat foarte prompt. Dar tot s-au îmbolnăvit, domnule președinte, când au avut probleme în justiție. Nu mai o clipă. Aduceți-vă aminte că anul trecut au votat foarte prompt trimiterea în fața procurorului a Monicăi Riții. Acum procurorii au mai cerut extinderea anchetei pe sistemul informatic. Deci să ia calculatorul și să vadă ce a fost în el. Cât de ridicolă poate fi atitudinea asta de a... Adică o apărăm pe Monica Riții că nu le dăm voie la procuror să ia calculatorul. Dacă vreți să fiu foarte sincer, eu cred că calculatorul ăla a fost de mult investigat, dar trebuie puse documente acolo, în dosar documente legale. Dar dacă n-a fost investigat, este o prostie că n-au avizat extinderea
anchete și asupra mijloacelor IT ale Ministerului. Revenind la Monica Macovei, nu dați șanse unui nou partid, dar o vedeți, vin alegerile în PDL, Da. o vedeți pe Monica Macovei într-o funcție importantă și cu greutate în partid? Depinde ce își va dori ea. Dacă își va dori asta, sunt convins că își va găsi un loc important în Biroul Permanent Național al PDL-ului, ca de altfel și Preda. Îi veți susține? Categoric, da, au plecat de lângă mine, până la urmă, cum să nu-i susțin? Chiar și cu... Și știu că nu fac rău, deși, uneori, dau dreptate celor care spun, bă, frate, hai, spui de PDL, dar vină, frate, aici, lunea, la Biroul Permanent Național, sau voi plecați la Bruxelles, Da, luni și acolo dimineață. trebuie să stea, să reprezintă România. Eu zic că Bun, trebuie să-și dar facă nu-ți treaba faci acolo. Eu timp ca odată cetățean care de 2 ori am să votat. vii la Biroul Permanent Național, că prin regulamentul Biroului Permanent Național, europarlamentarii pot participa. Acolo și eu ca și votant prefer să stea să-și facă treaba. Nu poți să spui că n-ai timp să vorbești cu partidul care te-a susținut, să-i spui în față. Uite, asta cred despre tine, Blaga, despre tine, Boc, despre tine... În regulă. Și am mai rămas dator cu un răspuns. M-ați întrebat cum văd coaliția asta. O văd mergând până în 2012, această coaliție în această de guvernare. formulă cu Emil Boc. În această... Aici sunt lucruri care țin de oportunitate, de voința lui, de realitățile economice, dar politic, coaliția o văd mergând mai departe. Mergând până la alegerile din 2012. Ați avut vreun semnal de la Emil Boc că ar vrea să renunțe? Sau de ce aduceți în discuție Emil Boc a voința avut lui? momente dificile în care i-a venit să-și ia câmpii. Să nu credeți că totul pare simplu. O părea simplu, dar a avut momente dificile, foarte dificile, în care a spus, m-am săturat. Dar merge și cine înainte. l-a întors din drum, domnule Tot președinte? el se întoarce. N-ați avut nicio contribuție? Discutăm, doamnă. Este imposibil să nu discuți cu primul ministru, mai ales când vrei să reușească. Eu mi-am dedicat primul an al celui de-al doilea mandat al meu susținerii acțiunilor acestui guvern, nu a unei persoane, ci susținerii acțiunilor acestui guvern pentru evitarea derapajului. Oricât de mare a fost costul politic pentru mine. Dar aș fi considerat o mare lașitate să stau ascuns la Cotroceni și cum e acum, da, dezbaterea cu femeile și copiii, să spun, vai ce rău face, dar n-am ce să le fac, ei sunt guvern și au majoritate. Asta pentru primul an de mandat. Care sunt prioritățile pentru anul următor? Consolidarea fiscală, și voi fi partenerul guvernului în continuare în procesul de rărire a aparatului bugetar în aparatul central și aparatul local, continuarea procesului de restructurare a sistemului de sănătate prin închidere de spitale, implementarea legii educației, care sper să treacă într-o formă sau alta, să treacă până la sfârșitul anului. Codul muncii în ce poziție vă situați față de... Uitați-vă, este notat pe hârtiuța mea flexibilizarea pieței forței de muncă în România. Unii vă acuză că sunteți de partea marelui macro companiilor mari, multinaționale. Doamnă, pot să mă acuze de ce vor ei. Cât timp eu ce știu... înseamnă, de fapt, pentru omul, pentru un salariat obișnuit, această flexibilizare? Vedeți, toată lumea spune flexibilizare. În realitate... Flexibilizare înseamnă, spre exemplu, un mare câștig, uriaș. Iată investigația făcută pe piața forței de muncă în România. Avem 4,4 milioane de oameni înregistrați oficial ca având un loc de muncă și 1.680.000 care merg la muncă și nu sunt înregistrați. Acești oameni nu au carte de muncă, repet, o spun ca un om cu toată responsabilitatea în spate și a cuvântului pe care îl spune. 1.680.000 de români care lucrează fără să fie înregistrați, fără să plătească companiile taxe pentru ei și fără să le plătească contribuțiile la pensie. De ce? Pentru că... Nu e codul muncii. Problema sunt taxele pe contribuțiile sociale, domnule președinte. Nu, doamne. Problema este codul muncii. În primul rând, codul muncii,
Pentru că este extrem de inflexibil când este vorba de concediat. Și atunci patronii, decât să facă un contract de muncă și pe urmă să nu mai poată să-l concedieze, pentru că se duce la prima instanță și îl obligă pe patron să-l reangajeze, preferă să muncească la negru, să-i folosească la negru. Ori asta lovește cumplit și în veniturile bugetului statului, dar cel mai tare lovește în cei 1.680.000 care nu sunt înregistrați, pentru care nimeni nu contribuie la pensie și or să ajungă să primească pensii foarte mici. Este adevărat, alții se vor simți mai vulnerabili. Spre exemplu, mă dă mai ușor patronul afară, mă dă mai ușor din instituțiile statului afară. Este adevărat și acest lucru. Pe de altă parte, atunci când un patron știe că nu are o problemă dacă trebuie să-și restrângă activitatea, să disponibilizeze forță de muncă, va angaja, va plăti taxe și omului va merge contribuția la pensie.